Ca să nu înțeleg că așa. Nu, Edi, rămâi pătușă! Ieși aici, Gigi, jos un pic să ne minte. Bine, bă! M-ai întors! Du-te, du-te! Nu mai cereți offside, voi! Dar asta chiar a fost offside. Lasă-mă că fac eu! A, bă, stai acolo, te văd, dar... Ești bă, rală. Stai așa, că vine Vladimiriță, bă. Vova, du-te în careu! Pregătește farfecele alea. Bă, cine marca acolo, bă? Adi, a tău era? Nu mai băgăm în terenul nostru. Avea băgatul anual. Acum. Dai tare, mea! Așa. Haide, hai, nu vă mai mirați, înapoi! Ce atâta? Hai, băieții, că e bine! Bravo, bravo! Dă-i înapoi, mă, dă-i înapoi! Edi! Hai, Mădălin, Bă, ce bulbiți atâta acolo? Mădălin, dreapta! Acolo, așa, dreapta, dreapta! Acolo rămâi, Mădălin! Stai mai în dreapta, stai mai în dreapta! Bă, mai termina cu lumânările astea, Petru! Hai! Du-te, bă! Bine, băi, tata, e bine așa! Hai, oprim! George, ce da? Hai înapoi, Cătălin! Nu așa! Nu mai dați mă pasă în centru, mă, domnule Brandul ăsta. Bam, ieși în tușe! Hai, Edi, tu l-a primit!